băiat pe nume Shiro, care duce o viață normală, dar o parte din el își dorește ceva diferit. Când pornește televizorul, este brusc transportat într-un loc misterios, unde întâlnește un bărbat pe nume Seinen, care îi dezvăluie că este responsabil pentru supravegherea sistemului solar. Shiro crede că este un extraterestru, dar Seinen îi spune că este mai degrabă un zeu și îi arată planeta Mateus, spunându-i că, indiferent de ceea ce face, civilizația de acolo continuă să se prăbușească. El menționează că uneori lasă să cadă o perlă pe o planetă, care se transformă într-un val și provoacă schimbare, și îi spune lui Shiro că el va fi acea perlă care va transforma Mateus. Apoi îi dezvăluie că Shiro a murit deja, iar dacă nu merge pe Mateus, sufletul lui se va stinge în cele din urmă, lucru care îl șochează. Seinen îi spune că nu îl va trimite cu mâinile goale și că îi va oferi orice abilitate specială își dorește. Îi oferă lui Shiro abilitatea de a folosi magia, iar când îl întreabă dacă mai vrea ceva, acesta îi cere un partener drăguț. Seinen îi spune să aibă răbdare pentru că îl va întâlni mai târziu. De asemenea, îi îmbunătățește abilitățile de explorare, spunând că materialele din lume pot fi vândute pentru o sumă mare și îi dă o geantă practică pentru a depozita tot ce adună. Corpul lui Shiro începe să se estompeze, așa că Seinen se grăbește să-i acorde restul abilităților, dar crede că poate i-a oferit prea multe. Shiro se trezește pe Mateus și decide să caute mai întâi alți oameni. Vede o așezare în depărtare, dar crede că, dacă merge acolo cu mâinile goale, nu va primi nici măcar o masă. Își amintește că Seinen i-a îmbunătățit magia de explorare, așa că încearcă să o activeze, dar nu funcționează. Se gândește că poate rostește cuvintele greșite, încearcă alte formule și reușește în cele din urmă să găsească comanda corectă, care îi arată unde sunt materialele. Adună tot ce găsește în jur, dar e dezamăgit pentru că toate materialele sunt de rang inferior. Găsește o piatră care îi place și crede că trebuie să fie ceva rar, dar e șocat să descopere că, deși este excrement, este totuși evaluată foarte bine. Un bărbat pe nume Marlow stă în fața satului și e surprins de cât de înalt este Shiro, așa că presupune că e un războinic. Shiro îi spune că e acolo doar ca să vândă materialele adunate. Marlow îi explică că nu au un magazin care să cumpere orice, dar îl îndrumă spre prăvălia generală. Când intră în sat, Shiro se simte jenat pentru că toți se uită la el. Ajunge la magazin, unde un bătrân pe nume Jerome îl întreabă ce caută, fiindcă nu l-a mai văzut niciodată. Shiro îi arată lui Jerome excrementul pe care l-a găsit, iar acesta e uimit și îi oferă 5 monede de argint pentru el. Shiro nu știe cât valorează, așa că întreabă cât costă o noapte la Han. Jerome îi spune că este 500 rave, iar o monedă de argint valorează 1000 de rave, așa că Shiro e șocat de cât valorează excrementul. Jerome îl roagă să-i arate tot ce are și, văzând cantitatea, se întreabă ce caută Shiro într-un sat atât de mic. Shiro spune că e doar în trecere. Jerome îi oferă o slujbă, să adune mizra lor de pe muntele de la est. Îi oferă 360.000 de rave pentru toate materialele, iar Shiro nu poate să creadă cât câștigă într-o singură zi. Jerome îl avertizează să fie atent pe munte, pentru că pot apărea monștri. Noaptea, în camera lui de la Han, o angajată pe nume Ellie îi aduce apă fierbinte, spunându-i că costă 30 rave pentru fiecare folosire. Shiro nu înțelege ce trebuie să facă cu ea, iar ea îi spune să se spele. El întreabă dacă există un loc unde se poate îmbăia, dar Ellie îi explică că doar nobilimea are astfel de facilități, lucru care îl surprinde. Ea adaugă că unii magi pot să-și curețe corpul cu magie, deși acolo nu au astfel de oameni. Shiro se entuziasmează, plătește și, după ce ea pleacă, își curăță trupul cu magie. Deși e uimit cât de comod e, se simte totuși nesatisfăcut, pentru că preferă o baie adevărată. A doua zi, când pleacă să adune alte materiale, Shiro dă peste un cadavru, lucru care îl sperie și îl face să cadă la pământ. Găsește o scrisoare de la sora mortului, care îl ruga să aibă grijă de el și acest lucru îl întristează. Înainte să plece, îi face un mormânt și apoi ridică o barieră pentru a se proteja de pericole. După ce își pregătește tabăra, Shiro începe să gătească, iar când gustă prima îmbucătură, este surprins de cât de bună e mâncarea. Apoi merge în pădurea copacilor albi, cunoscută și ca pădurea dragonului străvechi, unde monștrii îl pot ataca oricând. Își luminează împrejurimile cu magie și își scanează zona, dar nu vede niciun mizra lor. Este confuz, pentru că nu există nici monștri, nici alte ființe vii acolo și se întreabă dacă nu cumva e din cauza mirosului său, dar nu-l interesează atâta timp cât își poate face treaba fără probleme. Alergând, iese din pădure și cade de pe o stâncă, însă reușește să rostească o incantație care îl face să zboare și astfel aterizează în siguranță. În jurul lui sunt multe minereuri, dar tot nu reușește să găsească niciun mizra lor. Observă o citire de minereu, dar simte cum pământul începe să se cutremure, așa că știe că trebuie să termine repede.
Lansează o minge de foc asupra unei roci și o face să explodeze. Este bucuros că a găsit în sfârșit mizralorul, dar decide să meargă mai departe. Ajunge la un lac și, analizând apa, este șocat să vadă că este de rang SS. Își dă seama că apa a fost îmbibată cu mana dragonului, ceea ce înseamnă că acesta a trăit acolo cu mult timp în urmă. Dar dragonul Voldias se trezește brusc și iese din apă. Shirou își cere scuze pentru că i-a invadat teritoriul, iar dragonul este uimit că el poate rezista presiunii sale. Shirou se prezintă, iar Voldias este surprins să afle că este om, pentru că simte de la el o putere magică uriașă. Observă că puterea lui Shirou este la fel de mare ca a sa și îi cere ajutorul pentru a-și readuce copilul la viață, oferindu-i mizra lor ca recompensă. Shirou întreabă unde este oul, iar când îl scoate din apă, e uimit de cât de mare este. Nu are idee ce trebuie să facă, iar Voldias îi spune să-și reverse magia asupra oului. Shirou crede că trebuie să-l încălzească, fiind un ou, dar acesta începe să-i absoarbă toată energia magică, în timp ce Voldias doar stă și râde. Pe măsură ce Shirou își pierde cunoștința, vede un băiat care spune că un om normal ar fi fugit imediat după ce ar fi văzut un dragon, dar Shirou deja schimbă legile lumii. Băiatul menționează că el lucrează la modelarea lumii de sute de mii de ani și este iritat de cât de repede Shirou a reușit să o modifice, așa că decide să reducă binecuvântările pe care le primise. Când Shirou se trezește, vede că oul a eclozat, iar un mic dragon sare spre el. Voldias observă că puiul are deja un nume adevărat, dar îl roagă pe Shirou să-i dea un nume de alint, așa că o numește Bee. Voldias îi spune lui Bee să cutreiere lumea cât vrea, iar Shirou se miră că dragonul își încredințează copilul unui străin. Însă Voldias îi explică că o face pentru că Shirou este mai puternic decât el. În timp ce Voldias se întoarce în apă, atinge geanta lui Shirou cu magie, iar înainte să iasă în lume, Shirou o curăță pe Bee, deoarece mirosea. Când ies din peșteră, Bee este entuziasmată și începe să zboare prin jur pentru că nu mai văzuse niciodată lumea de afară. Totuși, Shirou știe că e periculos să călătorească prin pădure noaptea, așa că decide să ridice tabăra. Scoate din geantă un pahar cu apă pentru Bee și își dă seama că Voldias a legat geanta magic de lac, astfel încât Bee să poată bea oricâtă apă mană are nevoie pentru a crește. Îi oferă lui Bee un al doilea pahar, dar aceasta îi spune să-l bea el. După aceea, Shirou creează o barieră folosind pietre magice, știind că sunt obiecte valoroase, dar pentru el sunt ușor de făcut. Gătește o masă pentru el, dar observă că Bee salivează, așa că îi oferă și ei un bol. Când Bee încearcă să mănânce, își arde limba, iar Shirou îi spune că o avertizase să fie atentă. După ce se răcește mâncarea, Bee mănâncă din nou, iar Shirou e bucuros că îi place, pentru că ar fi fost plictisitor ca partenera lui să trăiască doar cu apă. Se bucură că pot mânca aceleași lucruri. O întreabă pe Bee dacă e bine să stea departe de părinți, dar aceasta doar îl îmbrățișează, iar el își dă seama că îi transmite că va fi bine atâta timp cât e cu el. Este uimit că și un pui ca Bee are un rang atât de înalt, dar știe că, fiind copil, are nevoie de îndrumare, așa că îi spune să nu facă niciodată ceva nechibzuit, chiar dacă va deveni mai puternică decât el. Pe măsură ce Shirou continuă să-i țină o lecție lui Bee, aceasta adorme, iar el își amintește cum ceruse un partener drăguț, fără să se fi gândit că va ajunge cu un dragon. A doua zi, când ajung din nou la pădure, Shirou este surprins pentru că locul arată complet diferit față de ultima dată când fusese acolo. Începe să caute materiale de rang C și îi spune lui Bee să rămână aproape de el, dar aceasta se întoarce zburând speriată după ce a văzut ceva. Shirou își dă seama că sunt înconjurați de monștri, dar nu se sperie, gândindu-se că, după ce îi va învinge, va putea găsi câteva materiale valoroase. Un monstru zburător apare deasupra lor și o sperie pe Bee, însă Shirou consideră că nu e nimic în comparație cu Voldias, așa că, în loc să se teamă, începe să saliveze la gândul că le va mânca carnea. Creează un scut în jurul său și aruncă un atac de gheață asupra monstrului, care îi străpunge corpul și îl face să cadă la pământ. B îl avertizează că alți 6 monștri sunt pe cale să-l atace, așa că Shirou își crește viteza și își ușurează corpul cu ajutorul magiei. Sare în aer și lovește unul dintre ei cu un picior, apoi continuă să-i bată pe toți până când îi învinge. Începe să adune carnea monștrilor, dar observă că mai sunt și alții care îi așteaptă mai departe, lucru care îl enervează pentru că trebuie să lupte continuu ca să poată ieși din pădure. Bee îl apucă și încearcă să-l ducă în zbor, dar el este prea greu, așa că își face corpul mai ușor prin magie. Bee zboară cu el în aer, dar îl scapă brusc, iar Shirou se prăbușește. Se bucură că a supraviețuit și își dă seama că Bee i-a dus până la locul unde își făcuseră tabăra. Îi spune lui Bee să fie mai blândă cu el pentru că este doar un om și menționează că se va baza pe ea și în viitor, lucru care o face fericită.
Când încearcă să-l îmbrățișeze, el se accidentează din nou. Mai târziu, în timp ce merg prin pădure, Shiro observă că Bee este interesată de bățul pe care îl ține în mână și îi spune că provine dintr-un copac faimos. Bee suflă peste el, iar cum respirația ei este plină de mană, bățul să crească. Shiro se întreabă dacă e normal ca un culegător de materiale să folosească un asemenea toiag, pentru că nu vrea să pară un vrăjitor lăudăros. Deodată aude un zgomot și îi spune lui Bee să fie atentă, pentru că ar putea fi un monstru. Bee merge să verifice, iar Shiro aleargă după ea ca să se asigure că nu pățește nimic. O vede zburând în jurul unui copac, iar când se apropie, descoperă o elfiță rănită. Se întreabă dacă a fost atacată de un monstru, dar după ce îi aude stomacul cum îi chiorăie, își dă seama că este doar foame. Elfița îi cere apă, iar el îi oferă sticla lui. După ce o bea toată, pare complet revigorată. Văzând că încă îi e foame, Shiro îi oferă prânzul pe care și-l pregătise, iar ea începe să mănânce imediat. Este uluită de cât de bună este mâncarea și spune că parcă se ridică la cer de plăcere, dar Shiro îi spune că, fiind flămândă, orice i s-ar fi părut delicios. Nu înțelege de ce nu și-a luat mâncare cu ea, mai ales că nu se afla departe de sat, și îi spune că miroase urât, lucru care o enervează. Ea explică că e așa pentru că a campat în pădure 3 zile. Când e pe punctul de a pleca, îi mulțumește pentru ajutor, dar tot e iritată că a numit-o urât mirositoare. După aceea, Shiro continuă să adune materiale, iar când ies din pădure, Bee observă o trăsură care se apropie. Shiro este impresionat că poate vedea atât de departe. Bărbatul din trăsură, pe nume Porin, îl întreabă pe Shiro dacă este vrăjitor, pentru că ține un toiag, dar el spune că doar adună și vinde materiale. Porin e surprins pentru că este rar să întâlnești un culegător specializat. Îi oferă lui Shiro o plimbare cu trăsura, iar acesta încearcă să refuze, spunând că e prea mare și greu pentru ea, dar copiii lui Porin încep să râdă de cât de mare este. Porin nu se supără și îl invită să urce. Când fetița îl roagă să stea lângă ea, Shiro se întreabă de ce copiii au început să-l placă de când a ajuns în această lume. Își cere scuze că ocupă prea mult loc, dar familia îi spune că nu e o problemă, deoarece în satul lor există o regulă: trebuie să se ajute unii pe alții la nevoie. Shiro îi întreabă ce ar fi făcut dacă el ar fi fost un bandit, dar ei îi spun că știu că nu e așa, pentru că, dacă ar fi fost periculos, obiectul lor magic ar fi reacționat imediat. Ei observă ceva în hainele lui Shiro și îi cer să le arate ce ascunde, dar el ezită să o dezvăluie pe Bee, fiindcă este un monstru. Totuși, familia îi spune că este normal ca aventurierii să aibă monștri alături de ei. Așa că Shiro o cheamă pe Bee afară, iar copiii o găsesc extrem de drăguță, în timp ce părinții se întreabă dacă el este cumva un cavaler dragon, pentru că are un dragon cu el. Shiro explică faptul că a găsit un ou de dragon, ceea ce îi uimește și mai tare, fiindcă nu credeau că este posibil ca un astfel de ou să fie clocit. Noaptea, când decid să ridice tabăra, Shiro așează pietre magice pentru a ține monștrii la distanță și spune că, dacă totuși se apropie ceva, Bee îi va avertiza, ceea ce îi face pe ceilalți să se simtă în siguranță. Le oferă să gătească el cina, ca mulțumire pentru ajutor, iar când scoate ingredientele, ei cred că este mag, dar el explică faptul că geanta lui este doar un obiect magic. După ce termină de gătit, toți sunt uimiți de cât de bună este mâncarea. Shiro observă însă că ceva e în neregulă cu Porin și îl întreabă dacă nu i-a plăcut mâncarea, dar află că acesta plânge de emoție, fiindcă e prea gustoasă, lucru care îl face pe Shiro să râdă. Petrecând seara împreună cu ei, Shiro se gândește că, atunci când era pe pământ, nu își dăduse seama cât de plăcut este să mănânci în compania altora, în loc să iei masa singur. A doua zi, soția lui Porin, Eliza, îl întreabă ce face, iar el spune că își curăță foarfeca. Ea comentează că oamenii care au grijă de uneltele lor fac mereu o treabă bună. Când se pregătesc de plecare, Shiro îi cere lui Porin permisiunea de a conduce trăsura, iar acesta e surprins de cât de repede animalele par să-l placă. Când ajung în sat și își i-au rămas bun, Shiro le mulțumește pentru că i-au oferit o călătorie. Îl întreabă pe Marlow cu ce se ocupă Porin, iar acesta îi explică că iarna merge în regiunile mai calde ca să țese, iar când se întoarce, toată lumea știe că a sosit primăvara. De asemenea, menționează că Porin are mereu probleme cu mâncarea iarna, pentru că nu se mai vânează, iar Shiro își dă seama de ce a fost atât de mișcat de mâncarea lui. Mai târziu, Shiro îi arată lui Jerome toate materialele adunate și își amintește că, pe lângă cele cerute, a adăugat și un minereu magic Mizralor. Se întreabă cum va reacționa Jerome, iar după ce acesta se uită atent, îl întreabă unde l-a găsit, pentru că este un obiect legendar. Explică faptul că doar câteva astfel de minereuri ar putea înlocui toate pietrele magice folosite în întregul regat, ceea ce îl șochează pe Shiro, care nu-și imagina că valorează atât de mult.
El spune că l-a găsit întâmplător, dar Jerome crede că, chiar dacă a fost o coincidență, simplul fapt că l-a cules arată că are atât noroc cât și talent. Jerome îi spune că îi lipsește simțul comun și îl sfătuiește să meargă în orașul Belcaim, mult mai mare decât satul lor, unde va putea afla mai multe despre lume și va învăța cum funcționează societatea. Îi explică faptul că nu poate cumpăra minereul pentru că este prea valoros, dar în Belcaim va găsi magazine capabile să îl evalueze. Jerome nu vrea ca Shirou să plece, dar crede că, dacă își va face un nume, asta va aduce faimă și satului, iar prăvălia lui va prospera. Noaptea, Shirou citește despre brezle și despre diferitele roluri ale aventurierilor, așa că decide să se înscrie într-o breaslă din Belcaim. Scopul lui a fost mereu să vadă lumea, iar ca aventurier va putea face asta în timp ce câștigă bani. Hotărăște să mai rămână câteva zile în sat și se întreabă ce ar putea face cu minereul magic din moment ce Jerome nu l-a cumpărat. Dorind să ajute satul, îi vine o idee. Folosește minereul pentru a transforma o lanternă într-un obiect magic și este încântat când vede că ideea funcționează. În următoarele zile, Shirou se plimbă prin sat și se bucură de timpul petrecut acolo. O femeie căreia îi oferă un monstru vânat îl transformă într-un condiment pentru supă. Ea este tristă că Shirou va pleca, spunându-i că toți sătenii și-ar dori să mai rămână puțin, dar el știe că nu poate pierde vremea, fiindcă mai are multe locuri de explorat. Femeia înțelege că nu-l poate opri și îi dă o mulțime de provizii, știind că drumul până la Belcaim va dura o lună. Shirou e bucuros că are cutia lui magică de depozitare. A doua zi, întregul sat vine să-l conducă, iar Porin plânge văzându-l plecând. Shirou îi oferă lui Marlow lanterna magică pe care a creat-o, spunând că va genera o barieră care va proteja satul și va împiedica intrarea celor cu intenții rele. Marlow se întreabă dacă este sigur că vor să le lase un obiect atât de valoros, dar Shirou îi spune că este felul lui de a le mulțumi pentru tot ce au făcut și că își dorește să fie în siguranță, pentru că el consideră satul drept casa sa. Jerome examinează lanterna și rămâne uimit văzând că este alimentată de minereul magic. Shirou profită de moment și fuge înainte ca ei să încerce să-i o returneze. În timpul călătoriei dau peste un crab uriaș, iar Shirou se entuziasmează când își dă seama că este comestibil. Își întărește corpul și se pregătește să-l înfrunte, dar Bee scoate un țipăt care îl face pe crab să leșine. Apoi apar alți doi crabi, iar Shirou crede că pot merge doar lateral, dar este șocat când aceștia se repet drept spre el. Bee îl ridică în aer pentru a evita atacul, făcându-i pe monștri să se ciocnească unul de altul și să leșine. Când unul dintre ei se ridică din nou, Shirou îl lovește cu toiagul și îl aruncă departe. Noaptea, Shirou gătește crabii, iar când gustă, amândoi descoperă că sunt delicioși. În cele din urmă ajung la Belcaim, unde Shirou observă că se face o inspecție înainte de intrare. El își modifică magic geanta de obiecte ca să pară normală și îi spune lui Bee să se ascundă. Gărzile îi verifică lucrurile și îl întreabă dacă a venit să vândă materiale, dar Shirou spune că este interesat să se alăture breslei aventurierilor. Gărzile folosesc obiecte magice pentru a se asigura că nu este periculos, iar Shirou se întreabă ce anume văd atunci când îi verifică statutul. Își dă seama că toate binecuvântările primite sunt ascunse. Cum nu găsesc nimic suspect la el, îl întreabă despre darul dragonului, iar Shirou o cheamă pe Bee afară. Toți sunt distrași de cât de drăguță este, iar unul dintre gardieni îi spune lui Shirou să îi pună un semn care să dovedească faptul că îi aparține. El îi prinde pe coadă un talisman oferit de copiii din sat, iar gărzile spun că vor trimite o scrisoare primarului pentru a-l informa că un dragon a intrat în oraș, ca să nu apară probleme. După ce intră în oraș, Shirou și Bee sunt fascinați de priveliște, iar el are senzația că a pășit din nou într-o lume nouă. Se îndreaptă spre breasla aventurierilor, unde este întâmpinat de recepționera Ariana. Ea îi spune că noi veniți sunt încurajați să se alăture breslei și îi oferă un formular de completat. Shirou își dă seama că, deși înțelege instinctiv limba acestei lumi, nu știe să o scrie. Completează formularul în japoneză, dar textul se transformă automat în limba lumii, iar el se bucură de cât de convenabil este fără să înțeleagă ce abilitate a cauzat asta. Ariana îl întreabă dacă are experiență de luptă, iar Shirou îi povestește despre monștrii pe care i-a învins, dar ea are nevoie de o dovadă. El spune că are ceva la el, dar e destul de mare, așa că cere permisiunea să-l scoată. Ariana aprobă, iar Shirou deschide cutia magică și scoate unul dintre crabii uriași pe care i-a învins, dar masa pe care îl pune se rupe sub greutatea acestuia. Toți aventurierii din sală sunt atrași de zgomot și se întreabă ce se întâmplă, în timp ce Shirou o întreabă pe Ariana dacă e destul pentru a dovedi că spune adevărul. Un aventurier observă că Shirou are o cutie magică și el explică faptul că i-a fost dăruită.
Bărbatul folosește o abilitate asupra lui și îi spune Arianei să nu se teamă, pentru că Shiro spune adevărul. Shiro nu înțelege ce a făcut, iar omul îi explică faptul că are o abilitate care îi permite să vadă dacă cineva este periculos. Aura albastră din jurul lui arată că nu are intenții rele. El propune să treacă mai departe la evaluarea crabului și la plata lui Shiro, dar Ariana îi reamintește că Shiro a venit să se înregistreze în breazlă, lucru care îl surprinde pe aventurier pentru că a crezut că Shiro voia doar să vândă crabul. Shiro spune că era doar pentru mâncare. Îl întreabă dacă are membri în echipă, iar el o indică pe Bee, lucru care îi surprinde pe toți, făcându-i să se apropie curioși de micuțul dragon. După aceea, Ariana finalizează înregistrarea lui Shiro și îi spune că toți aventurierii noi încep de la rangul F. Îi oferă o brățară, iar când o pune pe mână, Shiro se bucură că se potrivește cu talismanul pe care îl are Bee. Mai târziu, Shiro vorbește cu familia celui al cărui trup îl găsise în pădure. Aceștia își mustră fiul Bele pentru imprudență, iar Shiro află că încerca să câștige bani pentru tatăl său bolnav. După aceea, Shiro vinde materialele adunate către breaslă, iar aflăm că a trecut o lună de când a sosit în Belcaim. Devine popular datorită tipurilor rare de materiale pe care le găsește, iar Ariana îi aduce o listă lungă de oameni care doresc să-l angajeze, lucru care îi se pare prea mult. Îl vedem pe Shiro făcând o baie pe care o purificase cu magie încă de când a ajuns și se bucură că se poate relaxa. Este însoțit de un vindecător pe nume Clay, care nu îi cere niciun ban, considerând că Shiro e un tip bun. Shiro se teme că ceilalți vindecători se vor supăra pe el pentru că a lucrat gratuit, dar Clay râde și spune că oricum va atrage atenția tuturor. La breaslă, funcționarul Grit îi sugerează lui Shiro să-și crească rangul ca să poată accepta misiuni mai grele, dar el preferă să rămână la rangul F, dorind o viață liniștită. Totuși, brusc se primește o avertizare despre un atac al goblinilor. Aventurierii se mobilizează imediat pentru apărare, chemând toți luptătorii de rang D și mai sus. Shiro crede că nu-l privește, dar este oprit și luat cu forța. Maestrul Bresley le explică tuturor planul de a ține goblinii pe pod, iar unii aventurieri îi spun lui Shiro să nu le stea în cale. Maestrul se apropie însă de el, spunând că Grit l-a lăudat mult și e impresionat că Shiro nu se lasă intimidat. Shiro însă nu se simte confortabil cu atenția primită. Maestrul Bresley o lasă pe asistenta sa să-i conducă pe ceilalți, glumind, iar când ies afară, ea se sperie imediat. Shiro încearcă să o liniștească, spunându-i că e firesc să-ți fie teamă într-o luptă, dar că ei vor fi acolo doar ca vindecători. Shiro reușește să o încurajeze pe tânăra vindecătoare, iar Clay apare brusc, râzând de discursul lui neașteptat de serios, complet diferit de felul său obișnuit de a fi. Shiro se întreabă de ce Clay nu este în prima linie, iar acesta îi spune că rănile vechi îi provoacă din nou dureri. Se simte jenat de subiect și îl întreabă pe Shiro dacă crede că și-a făcut cicatricea fugind din luptă, dar apoi mărturisește că a primit-o protejând pe cineva. Se aude o goarnă în depărtare și își dau seama că formația principală a fost străpunsă, iar inamicul se îndreaptă spre ei. Clay se grăbește să iasă la luptă, iar colega sa se forțează să rămână calmă în fața celorlalți. Shiro înțelege că nu mai poate evita confruntarea, așa că își scoate toiagul, ridică o barieră în jurul grupului și pornește în urma lui Clay. Aventurierii luptă cu goblinii, dar unii reușesc să treacă de ei. Shiro sosește în fugă, își întărește corpul cu magie și trimite un goblin zburând, în timp ce Bee îi doboară pe ceilalți cu un fulger. Aventurierii le mulțumesc pentru ajutor. Shiro se întreabă cum au fost împinși atât de mult înapoi, iar ceilalți explică faptul că a apărut un sergent goblin care a făcut ca linia de apărare să se prăbușească. Începe să plouă, iar Clay este văzut luptând singur. Rana lui veche îl doare din nou și e pe punctul de a fi atacat din spate, dar Shiro ajunge la timp. Îi amintește că rănile lui se agravează când plouă și sugerează să se retragă, dar sergentul goblin apare, iar cei doi înțeleg că trebuie să lupte. Pe măsură ce sosesc tot mai mulți goblini, Clay e gata să se sacrifice, însă Shiro îl întreabă dacă rana aceea are o semnificație pentru el. Clay spune că o urăște, pentru că îi amintește de prostia lui de altădată. Shiro îi propune să o vindece complet. Bee lovește mai mulți goblini cu un fulger, iar Shiro profită de moment ca să arunce apă din lacul lui Voldias peste Clay și să-și folosească magia de vindecare. Rana dispare complet, dar Clay se transformă brusc, simțind cum puterea îi curge prin corp. Îi spune lui Shiro că de acum se poate ocupa singur de restul. După luptă, maestrul Bresley se întreabă cine este cu adevărat Shiro, dar acesta îi spune că este doar un aventurier de rang F. Maestrul decide să nu insiste și îi spune că va fi răsplătit pentru ce a făcut. Clay, revenit la normal, se întreabă ce i-a făcut Shiro.
Acesta explică faptul că a folosit apa lui Voldias, crezând că va grăbi vindecarea, iar Clay este uimit să audă că a întâlnit un dragon străvechi. Clay devine curios și îl întreabă cine este cu adevărat. Shiro se gândește că nu i s-a interzis să-și dezvăluie identitatea, dar își dă seama că ar atrage prea multă atenție. Clay își cere scuze și spune că nu-l va presa, dar Shiro decide să aibă încredere în el și îi mărturisește că vine dintr-o altă lume. Clay rămâne complet șocat, iar Shiro încearcă să-i explice că a fost reîncarnat după ce a murit. Deși îi vine greu să creadă, Clay recunoaște că Shiro l-a transformat într-un dragon Newt, un strămoș nobil al oamenilor șopârlă, așa că nu are de ales decât să-l creadă. Se teme că puterea asta ar putea distruge totul, dar Shiro îi spune să nu se entuziasmeze prea tare. Clay comentează că Shiro pare mult prea relaxat în fața oricărei situații. Aici se încheie povestea. Mulțumesc pentru vizionare și nu uitați să dați like.